Eliberăm, ștergem și dizolvăm convingerea dacă în bani am dușmani, cu toată karma cu banii, cu toată karma cu cel care te dușmănește de moarte, de acum, din altă viață, că-l știi, că nu-l știi, cu toate blestemele, la 0 minus 0 infinit, 100% timp infinit cu timp infinit pentru timp infinit, o eliberăm din corp, minte, spirit, din chakre, din structuri, din organe, din celule, atomii și moleculele corpului, din acest timp și spațiu, din alt timp și spațiu, din microcorp, din macrocorp, le facem 0 minus 0 infinit, 100% timp infinit cu timp infinit pentru timp infinit și le trimitem în alte dimensiuni, timpuri, spații, materia întunecată a Universului. Reinițiem, recalibrăm, reprogramăm corp, minte și spirit.